Bun venit, dragii mei, care aveți soarele, luna sau ascendentul în zodia leu, la o nouă etalare. Mă bucur tare mult că am revenit. Eu am fost în sesiune, am avut examene în ultimele săptămâni și bineînțeles că pasiunea pentru tarot m-a determinat să revin cu multă bucurie. Totul a fost bine și vouă vă doresc mult succes la examene dacă urmează să mai aveți, voi sau cei dragi vouă. Și haideți să vedem, dragilei, perioada 20-30 iunie 2024, cum va fi aspectată. Facem o etalare generală pentru Zodia Leu, vă aștept și pentru etalări personale, dacă doriți, și începem etalarea propriu-zisă prin aprinderea unei lumânări. Știți că procedez în felul acesta, aprindem lumânarea pentru sănătatea dumneavoastră și a celor dragi vouă, dar și pentru vindecări, împăcări, găsirea de soluții, rezolvarea de dificultăți, pentru împlinirea a ceea ce vă doriți, pentru surprizele frumoase pe care să le aveți și, în general, pentru o perioadă frumoasă. Da? O parte din voi poate sunteți în vacanță, alții așteptați vacanța, alții sunteți în focurile unor examene și așa mai departe. Și eu am trecut în anul 2 la master în psihologie până în octombrie. E adevărat, cât îmi permite și serviciul, voi mai face cu mare drag etalări pentru voi, având în vedere, cum spuneam, această pasiune comună a noastră pentru tarot și oracole. Să vedem, pentru dragile doamne și dragii domni din Zodia Leu, care sunt mesajele? În primul rând, smochinul, și iată, cred că veți găsi smochine, proaspete, parcă lidălare, dar și cred sunt cele confiate, sunt cele uscate, tot așa se găsesc în supermarketuri. O să găsești soluții orice ar fi, iată ce frumoasă încurajare. Și sper să țineți cont de această recomandare, că veți găsi soluții oricare ar fi dificultățile sau planul în care sunteți încercați, dragii mei. Să vedem pe mai departe ce ne spun și restul cărților, cum anume se întrevede a fi perioada aceasta 20-30 iunie 2024. Aș prefera să iasă niște cărți, da, dar în cazul în care ele nu se manifestă, bineînțeles că le voi extrage eu. Uite, ești foarte aproape de atingerea obiectivului tău. Doi pe 20 iunie o să avem solstițiu de vară, va fi ziua cea mai lungă din an. Sper să aveți spor, să vă puneți o listă plină și să reușiți să duceți la împlinire tot ceea ce v-ați dori. Deci sunteți foarte aproape de atingerea unui obiectiv și văd o lună plină. Luna plină va fi în 22 iunie, așadar este o perioadă, da, începând cu 22 iunie, 2-3 zile, un moment potrivit să vă puneți acele eliberări, da, să vă eliberați de tot ce vreți voi, tot ce nu vă mai este de folos, tot ce credeți că stă în calea împlinirilor dumneavoastră. Da? Deci sunteți foarte aproape de atingerea unui obiectiv, ceea ce cred că într-adevăr vă încântă. Totuși, hai să mai cerem, uite, se apropie și sfârșitul unui ciclu dificil, poate legat de cineva din Zodia Capricorn sau... A fost un ciclu dificil pe care l-ați început din ianuarie, decembrie-ianuarie, când este zodia Capricornului. Deci se apropie sfârșitul acestui ciclu și din nou e luna plină și e chiar luna plină în Capricorn, știți? Deci deloc întâmplător această carte. Noi chiar avem pe 22 iunie această lună plină în semnul Capricornului, dragi lei. Deci... chiar se apropie sfârșitul unui ciclu dificil pentru voi. Hai să mergem mai departe, să vedem Tarot Energy ce părere are despre această perioadă 20-30 iunie 2024. Să vedem ce spun cărțile. Iată, un atașament pe care voi îl aveți față de cineva sau față de ceva anume
se poate elibera, da? Atașamentul, până la urmă, reprezintă o obișnuință, reprezintă poate și ceva toxic, că vorbim de nevoia de a munci, de a face excese de muncă, de control, excese, nu știu, de consum al unor substanțe, zahăr, alcool, sau atașamentul, cum să spun, atașamentul față de o persoană anume, dar acest, cred că voi vă eliberați de acest atașament, pentru că am cartea cu numărul 5, care aduce schimbări. E adevărat, este absolut normal să acceptăm faptul că depindem și de alți oameni, dar să nu existe un atașament care să ducă spre toxicitate, care să ducă spre aceste neplăceri sau sentimente neplăcute. Mai am două cărți, Un corn al abundenței și Un bărbat inteligent. Deci această prosperitate, da, în acord cu legile Universului, își face loc spre Zodia Leu. Am cartea cu numărul 11, ora 11, dar am și Un bărbat inteligent de 46 de ani sau 64 de ani sau 24 de ani. Poate fi bărbatul Leu sau poate să fie un partener sau un consultant pentru femeia Leu sau în general pentru partenerul doamnei Leu sau consultant pentru doamna sau domnul Leu. Deci voi veți primi aici, cred, niște sfaturi legate de această abundență. Mergem mai departe la tarotul Zen să vedem cu ce mesaje vine acesta. Iată, eu văd în primul rând viețile anterioare. Dragii mei, este foarte, cum să spun, este foarte posibil ca anumite aspecte sau anumite persoane din trecutul vostru, da, îndepărtat, să revină în viața voastră. Fie că vă întâlniți cu persoane pe care le știați de când erați micuți, fie că sunt strămoși ai voștri care s-au întâlnit cu strămoșii acestor persoane, iar voi, da, strămoșii voștri s-au cunoscut, iar voi urmează să vă cunoașteți între 20-30 iunie și să simțiți o anumită familiaritate, da? Sau aveți de-a face cu persoane pe care, cum spuneam, nu le-ați mai văzut de mult. Dar viețile anterioare vor juca un anumit rol în perioada aceasta și văd multă receptivitate pe care o aveți, multă armonie interioară. Vreți să urmăriți curioși ce are viața să vă aducă, veți fi receptivi de a prelua toate semnalele, toate mesajele care vin spre dumneavoastră și nu în ultimul rând, iată, lucrurile simple și nimicul ieșit, da, nimic ieșit din comun, acele lucruri simple, acea viață obișnuită, va fi cea care va dicta. Veți petrece timp în natură sau veți petrece timp cu ceea ce vă place să faceți. Veți aprecia acele lucruri simple din viața dumneavoastră, chiar dacă este o plimbare, chiar dacă nu este neapărat o vacanță exotică, da, poate fi o plimbare, poate fi regăsirea unor prieteni vechi sau membri de familie cu care nu v-ați văzut de mult. Adică activități obișnuite cărora le veți da o semnificație specială. Și continuăm, dragii mei, hai să vedem și pe planul amoros, da? Va fi și o etalare separată pentru dragostea în luna, în lunile de vară, dar mă gândesc că acum, da, să vedem planul sentimental, fie că sunteți sau nu într-o anumită conexiune sau urmează să fiți, da? Văd o primă idee a faptului că vă bucurați de un succes benefic în mod divin integrat. Succesul acesta se manifestă, da, e un succes al vostru natural, nu este deloc forțat. Voi vă păstrați o naturalețe, vă păstrați o seninătate și probabil că aveți succes, primiți invitații, primiți complimente, veți fi apreciați de către cei dragi vouă. Să vedem în continuare. Vă, dragii mei, de asemenea, regina cea tainică a inimilor, văd situații în care sunt iubiri în secret, văd multe
cum să spun, văd doamnele leu care țin secretele celor dragilor, da, deci sunteți asemenea reginele inimilor. Asta ce înseamnă? Că aveți parte, da, de afecțiune, aveți parte de apreciere din partea celorlalți și pentru că voi oglindiți, da, oglindiți o dragoste, o iubire de sine, o oglindiți în exterior și ceilalți vă răspund, vă oglindesc această iubire către ei și către sine. Iată, o altă parte din doamnele leu pot rămâne însărcinate sau pot naște în această perioadă dacă ele deja sunt însărcinate. Da? Aici ca numere am 10, am 3-ul și am de asemenea 17. Da, văd abundență, văd faptul că vă înțelegeți bine, că sunteți mămici, grijulii și soții devotate, că sunteți iubite, pline de dragoste. Hai să mai vedem, aș mai vrea două cărți. Iată o iubire platonică ce poate să se nască, da, între voi și o altă persoană. Da, sau veți vorbi cuiva despre această iubire platonică, da, sau această persoană vine spre voi cu o energie frumoasă. Atenție de asemenea la oportunitatea unor ispite, da, cărora probabil că nu o să le dați curs dacă sunteți dacă sunteți angrenați în relații oficializate. Și nu în ultimul rând căsătoria. Pot fi cereri în căsătorie sau se pot organiza nunți sau cununii. Mergem mai departe să vedem cu acest pachet de cărți obișnuite din care voi extrage întâmplător 7, da, deja cărțile sunt pregătite pentru că vedeți foarte clar este doamna leu aici sau este partenera domnului leu din berbec leu săgetător. Întâmplător, da, haideți să scoatem cele 7 cărți. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Și să vedem. Deci e vorba despre această doamnă din leu sau o doamnă brunetă cu ochii negri sau căprui, ori o doamnă din semn de foc, berbec leu săgetător. Și văd și sufletele pereche pe care doamnele leu le pot forma cu domnii din berbec leu săgetător. Da, pentru că am și dama și popa de inimă neagră, mai pot fi perechile formate din persoanele doamne domni care sunt bruneți cu ochii negri sau căprui. Mai văd de asemenea un rege de cupe care fie este un bărbat blond șaten cu ochii căprui sau deschiși la culoare, fie este un rege de cupe, o ofertă de muncă, ori un bărbat din rac scorpion pești. Mai văd bucurie în casa dumneavoastră, dragi doamne și domn din leu, care vine bucuria aceasta să anihileze o supărare. Da, voi ați fost supărați într-o chestiune și în perioada aceasta 20-30 iunie simțiți că reușiți să scăpați de această supărare. Mai văd de asemenea aici un rege de spade sau un bărbat din gemeni balanță vărsător, ori un bărbat cu ochii verzi sau albaștri, poate o ofertă de muncă sau o afacere într-un drum de zi, un drum până în asfințit sau până în prânz, până în prima parte a zilei. Sunt aspecte importante, da, am văzut suflete pereche, dar am văzut și bucuria care alungă un necaz și drumuri de zi cu succes. Și nu în ultimul rând, voi face și o etalare celtică pentru a extrage acele 10 cărți, da, care să vorbească despre voi. Iată acest 6 de băte. Este o carte frumoasă, o carte a persoanelor din zodia leu care primesc laude, care au anumite merite. Poate că veți avea o perioadă mai privilegiată. Veți simți că vă merge puțin mai bine decât v-a mers până acum. De asemenea, vă văd foarte bine aspectate conexiunile cu semnele de foc, cu berbecii lei săgetătorii. Iată mai departe, clarificarea ține de o familie fericită, de un grup fericit, de prieteni sau de colaboratori. Zecele de cupe arată armonie, împăcare,
relații cu raci, scorpioni, pești. Cum spuneam, armonia, împăcarea, vindecarea totodată. Ce știți voi, dragii mei, este această judecată. Poate că are loc o împăcare, din nou, ideea unei dreptăți care vi se face dacă ați fost nedreptățiți. De asemenea, ar putea să fie o balanță importantă sau se echilibrează o situație. Ori voi veți lua apărarea cuiva sau chiar apărarea voastră și știți acest lucru. Ceea ce nu știți este un rege de spade. Nu știți de o ofertă de muncă, nu știți despre o izbândă. Regele de spade poate să reprezinte o afacere sau o instituție de stat sau particulară, o victorie a rațiunii, a obiectivității sau veți fi considerați voi foarte buni din punct de vedere profesional. Regele de spade, în general, poate să anunțe și un bărbat din gemeni balanță vărsător care să vină în cazul dumneavoastră. Hai să mergem mai departe. În perioada aceasta, da, trecutul recent este Regina de Spade. Eu văd aici un suflet pereche, dragii mei, ori la locul de muncă, ori cu persoanele din gemeni balanță vărsători sau persoane care au ochii verzi sau albaștri. Am Regina și Regele de Spade care anunță fie colaborări foarte bune profesionale, fie o oarecare răceală între voi și o anumită persoană, dar în relațiile voastre, perioada 20-30 iunie, vă găsește mai detașați, mai orientați spre a fi raționali, spre a fi obiectivi. Însă, din câte înțeleg eu, acesta a fost și un trecut recent. Da? Hai să vedem viitorul. Viitorul aduce, să știți, cu acest spânzurat, o perioadă de stagnare, o perioadă în care voi poate faceți un sacrificiu benevol spre obținerea unor rezultate foarte bune pe viitor. Dar poate cartea să arate și o schimbare a perspectivei voastre. Veți privi lucrurile din alt punct de vedere. Veți avea o revelație, o iluminare legată de un efort pe care l-ați făcut și vedeți că nu a fost în van. De asemenea, persoana aceasta poate fi din zodia Pești sau poate să fie un pur și simplu o schimbare de a privi în general viața și ceea ce este important. Cum vă simțiți voi? Vă veți simți ca niște regi de cupe. Deci e ca și cum voi renunțați la această atitudine de oameni tăioși, raționali, dar și sunteți pe armonie, pe bucurie, s-ar putea să fie doamnele din rac scorpion pești, da? Prietene foarte bune, surori, mame, iubite pentru voi, dar voi puteți fi doamnele leu, reginele dragostei, ale iubirii și ale prieteniei. Bun, hai să vedem cum vă percep ceilalți, care sunt speranțele și care este destinația. Dacă veți merge pe aceste considerente, pe acest drum. Și văd într-adevăr cum sunteți percepuți. Sunteți percepuți ca dornici să vă încărcați bateriile. Poate că vă resimțiți după o anumită afecțiune sau o anumită neplăcere din viața voastră. Poate chiar ați avut anumite conflicte cu gemeni balanțe vărsători. Deci sunteți percepuți ca oamenii dornici să relaxeze, să poată să își planifice strategia pentru următoarea perioadă, dar nu sunteți foarte, foarte activi. Apoi, din perspectiva speranțelor, iată, cartea 6-lui de spade arată o călătorie sau o tranziție către o perioadă ceva mai liniștită. Voi lăsați un ciclu dificil în urmă și această perioadă 20-30 iunie este 2024, este una dornică de a aduce cât mai multă liniște, da? Dar tot cu rațiunea. Atenție la cuvintele tăioase, să nu străpungă această barcă. Atenție, da, la împăcări, atenție la a nu răni, da, pentru că se vede că voi începeți ceva nou sau lăsați în urmă, îngropați parcă securea unui război. Iată destinația voastră, dacă veți merge pe acest drum,
este legat de lună și de marele preot. Păi luna spune că sunt anumite secrete sau conflicte interioare sau temeri, dar secretele acestea sunt legate de persoane din rac Scorpion-Pești. Cartea Luna vorbește de intuiție foarte bună pe care lei o pot avea. Să țineți cont de luna plină care e pe 22, să eliberați ceea ce nu vă mai este de folos. La fel de lună nouă care se va petrece în prima jumătate a lunii iulie și voi face o filmare separată, dar să vă ducă către intențiile, dorințele. Iar Marele Preot, să știți că anunță o perioadă de protecție divină. Marele Preot poate să fie chiar un duhovnic la care mergeți, o credință pe care o aveți, dar pot fi și persoane din rac Scorpion-Pești sau o persoană din zodia Taur care să fie importante. Voi parcă respectați legea, ordinea, tradiția, sunteți aplecați spre ideea de familie, de căsnicie. Da, Marele Preot anunță cereri în căsătorie pentru o parte din voi sau chiar oficializarea unor căsătorii. Mi se pare foarte frumos acest aspect și, Doamne ajută, sper ca lucrurile să meargă foarte bine în cazul dumneavoastră. Mie mi-a făcut mare plăcere să le deschid, dar și eu sunt leu și am stat cu sufletul la gură, dar am văzut cărți frumoase, așadar să ne păstrăm speranța și să avem așa mult optimism, da, în acțiunile noastre. Vă aștept cu drag și la celelalte etalări, bineînțeles și la etalări personale. Vă pup și vă îmbrățișez cu mare drag să ne meargă tuturor bine. Toate cele bune! Pa, pa!